De data asta nu mai sunt cu bicicleta, sunt cu fotoliul rulant și este foarte greu să mă strecor. Să vedem dacă am loc pe aici. Nu voi avea loc. Va trebui să mă dau înapoi. Am să încerc să mă întorc. Problema este că și dacă aș vrea, nu am pe unde să ies, având în vedere faptul că nu există spațiu unde ajuns de mare între mașini și trotuar. De ce fac chestia asta? Acum câteva zile Mihai mi-a trimis pe Facebook un mesaj legat de un bun prieten de-al lui care, din păcate, acesta chiar nu mai poate merge. Pentru el este foarte dificil, mai ales că are și nevoie de ajutor financiar și să înțeleagă și cei care se uită la mine cât de dificil este pentru o persoană în scaun rulant, cât de greu este să meargă prin București. Mersul cu autobuzul. Dacă o să am cum să merg. Scuze. Mă ajutați, vă rog. La următoarea. Da, e super dificil la vale. Ușor. Nu cred. Aici trebuie să mă ridici. Așa. Da. Da, mulțumesc tare mult. Apreciez. Zi frumoasă. Ideea este că pe aici nu am cum să merg pe trotuar. Este absolut imposibil. Orice aș face. Dumnealui vrea să se bage în fața mea, dar până la urmă s-a răzgândit. Aici, în teorie, ar trebui să încerc să mă urc. Dacă puteți, aș aprecia tare mult. Aș încerca singur, dar nu știu dacă reușesc, sincer. Opa, așa. Așa. Gata. Mulțumesc tare mult. Trotuarul este coborât pe partea asta, unde nu există trecere de pietoni. Iar acolo unde există trecere de pietoni, este... Nu mai pot să vorbesc, că am obosit. Este bordura. Pe trotuar nu mai pot merge. Este plin de gropi și de foarte multe denivelări. Așa că am ales să merg pe stradă, știind că o să vină mașini din spate. Este absolut oribil. Pe ruta asta nu e niciun tramvai în care să pot să mă sui, nu? Nu are tramvai. Da, nu, dar zic, nu e niciun tramvai pe ruta asta, nu? S-ar putea după 23 nu. După 23 sau 32 nu. După 32 s-ar putea să fie, pe 23 nu. Încerc să traversez pentru că pe partea cealaltă nu pot ajunge, pentru că trotuarul este mult prea surpat de găuri și peste liniile astea de tramvai, este extrem de dificil să trec. Nu am vreo soluție. Trebuie să trec, încerc să trec relativ ușor. Am rămas prins în intersecție, din păcate, pe culoarea roșie a semaforului. Îmi dă voie un șofer. Urmează călătoria cu tramvaiul. Nu vreau, mulțumesc tare mult, apreciez. Mulțumesc că mă ajutați cu 1 leu, dar ideea este că e foarte greu să merg cu tramvaiul, că pe linia asta... Te cred. Te duc la văd. A, nu vedeți? Nu văd, da. Și cum vă descurcați? Mai pun mâna, Se pare că ăsta este un tramvai din cele câteva din București, care are și rampă. Din păcate, nu știu dacă pot să... Nu cred că poți. N-am cum, nu mă ajută nimeni și n-am cum să ajung. Nu cred că o să pierd tramvaiul. Deci să urci, vrei să te ajutăm să fii aici. Da, vreau să mă dau jos atâta tot. Da, așa, tramvai! Închide! Doar să mă dau jos atât. Hai, nu cu hai! Ai grijă, te rog. Ia-te-l că și domnul că nu poate. Nu cred că mă așteaptă, e ok. Trebuie să te ridicăm așa sus, nu? Da. Dar e greu. Nu faci, mă. Nu, cred că de roți. Faci, mă. Hai, de putere. Dă-te așa, Mare, hai. Și... Ușor. Nu faci, mă. Mulțumesc mult. Apreciez.
Într-un fel mă bucur că fac exercițiul ăsta pentru că așa voi prețui și mai mult mersul pe jos, având în vedere faptul că în momentul în care ai picioare să poți merge, ca și în cazul meu, nu te gândești niciodată că vei rămâne fără mers. Vă spun eu, este enorm de greu. Încă puțin și ajung spre liftul de coborâre spre metrou, iar la universitate plănuiesc să merg la suprafață. Vai de mine, vai de mine. Și la coborâre pe scări ce fac? Lift? Este lift, da? Ok, mulțumesc mult. Problema cea mai mare este că acum trebuie să trec pe cealaltă magistrală. Din câte știu, nu există lift pentru trecerea pe cealaltă magistrală. Așa că voi vedea. De asta sau? Da. Eu nu sunt sigur de asta. Să nu scapi, dar iar. În pasajul de la universitate este o pancartă și anume trebuie să merg la camera 15, nu știu cum aș putea să fac asta, să mă arunc pe scări, să mă tărăsc, să ajung până acolo, după care să mă tărăsc înapoi pe scaunul rulant. Iar dacă am trimis pe cineva până la camera 15, cel care mă filmează, și nu era nimeni, absolut nimeni. Așa că va trebui să traversez. Ei bine, aici se termină călătoria mea. Treptele din spatele meu sunt de netrecut. În partea dreaptă, trotuarul opus este la fel. A fost oribil, nu mai simt mâinile. Mulțumesc tuturor celor care m-au ajutat și considerați pe cei care chiar au nevoie de ajutor. Dacă puteți să ajutați cu orice, aveți linkul în descriere și povestea lui. Are foarte mare nevoie de ajutor, este în aceeași situație ca și mine. Eu, în schimb, pot să mă ridic, el însă nu mai poate, are nevoie de operație. Și am zis că decât să-l ajut cu un share sau cu un like, mai bine îl ajut prin a mă pune în pielea lui și a vă arăta și vouă cât de dificil este să nu poți să mergi.